Bună ziua, dragi colegi apicultori! Suntem în 30 noiembrie 2020. Cu ocazia asta vreau să urez și eu un călduros la mulți ani pentru colegii care poartă numele Sfântului Andrei. La mulți ani de 1 decembrie, după cum știți, un an destul de dificil în anul 2020. Apicultorii au avut parte de greutăți. S-a făcut miere puțină, ceva mai multă de floarea solului. Nu am mai reușit să filmez cine știe ce. Anul acesta m-am dedicat puțin apiculturii. Avem și o pisică undeva în fundal, în stupină. S-a făcut puțină miere, în special de salcâm. Primăvara, hai să încep cu primăvara. Primăvara a fost destul de capricioasă, dezvoltare ușor mai grea față de obicei. A trebuit să întăresc familiile de albine pentru culesul de salcâm, ajuntându-le cu o ramă de puiet pentru a valorifica mai bine culesul de salcâm. Salcâmul a început promițător. Am avut cântare până la 2,5 kg. Din nefericire am avut parte spre finalul salcâmului, să zic așa, în a 7-a zi, când am avut acele 2,5 kg cules. Am avut parte de niște ploi acide care s-au tot repetat la ceva interval de timp. Au fost de scurtă durată, undeva 10-15 minute, dar datorită lor s-a tăiat culesul. În continuare a fost bine în ceea ce privește polenul, nectar, foarte puțin. Nu am făcut floarea solului, a fost nevoie să intervin undeva în 25 iulie cu completări, pentru că stupii deja aveau foarte puțină hrană. Da? Am văzut deja o albinuță undeva pe aici. Ia uitați-o. Dacă nu știu în ce măsură se vede în cameră, simte oarecum să iese afară. Haideți să-l și deschid. Știu că e o familie destul de bunicică. Da, tratamente am făcut anul acesta. Am făcut tratamente diverse. Dar încă mi-a rămas benzile de varostop. Cuibul văd că este destul de jos. Ar mai trebui să fie strâns acest stop, 2, 4, 6, poate nici 5 rame nu merită. Este undeva pe față. Strângerea excesivă o să fac undeva în primăvară pentru a ajuta la dezvoltarea familiei de albine. În ceea ce privește tratamentele, că vă spuneam mai devreme, am făcut o gamă largă și diversificată de tratamente. Am făcut varostop ca ultimul tratament, varachet am dat în câteva rânduri, acid oxalic, care nu prea am fost mulțumit de el. Am încercat și cu acid formic pentru prima dată, au fost ceva rezultate chiar bune, cu toate că doza recomandată a fost undeva la 2,5 ml pentru fiecare ramă ocupată cu albine. Eu am dat undeva la 1,7, mi-a fost frică și am fost puțin reținut în această privință. Păduchii au picat ceva.
undeva 5-7 păduc pentru fiecare familie de albină. Am deschis ceva capace zilele trecute și am observat stâlpul de aici. A fost furat la un moment dat. Da? A rămas fără regină. Se pare că am intervenit la timp totuși și am dat o regină. Încă are undeva 5 rame bine strânse de albine. Se pare că o să treacă și iarna. Știu că la un control din 1 octombrie încă avea regina, așa că în mare parte și-a creat albina de iernat. Și am putut să intervin la timp. Ce să vă mai zic despre miere? Miere, cum spuneam, s-a făcut puțină. La mine în zonă undeva 6 kg. Mierea de salcâm. Foarte puțin, dar am reușit să compensez, să zic așa, cu ceva vânzare de roiuri, de familii de albine. Pentru am scoate din cheltuieli, să zic. Așa că s-a redus numărul stupilor. Am făcut acest lucru pentru că nu aveam nici timp în această perioadă, n-am avut timp să am grijă foarte multă de ei. Am făcut strict lucrările necesare la timpul potrivit și cam atât. Prin țară aceeași poveste, miere puțină anul acesta. Din ce vorbesc cu colegii apicultori. Rămâne de văzut ce ne va rezerva anul 2021. În principiu, până acum la mine în zona, deja ultimele 8-9 zile au fost temperaturi cu minus 5-6 grade dimineața. Să sperăm că va fi o iarnă uscată, dar cum spuneam, mi-e greu să cred asta. Avem ceva umiditate, în sol a tot plouat. După cum puteți vedea, lângă este o arătură făcută, s-a putut ara până la 35 de cm.